câteva aspecte importante în ceea ce privește înregistrarea și procesarea cererilor de azil în România. Solicitanții de azil, odată intrați pe teritoriul țării noastre, au dreptul, potrivit Convenției de la Geneva, de a depune o cerere de azil, iar în România, autorități competente de preluare a acestor cereri de azil sunt Poliția de Frontieră, Poliția Română și Inspectoratul General pentru Imigrări. De asemenea, se mai pot depune cereri și în penitenciar. Dar autoritatea responsabilă de procesarea acestor cereri de azil este Inspectoratul General pentru Imigrări. Din punct de vedere al procesării cererilor de azil, atunci când o persoană vine și solicită protecția statului român pe teritoriul țării noastre, pentru că o solicitare de azil este posibil de a fi făcută numai pe teritoriul național, depune această cerere de azil și urmează procesul de înregistrare și verificare a persoanei respective din punct de vedere al siguranței și ordinei publice. Avem oameni specializați în toate cele 6 centre responsabile de acest proces la nivel național, oameni specializați care înregistrează cererile, amprentează persoana respectivă, înregistrează datele personale în baza de date a Inspectoratului General pentru Imigrări și, de asemenea, verificăm identitatea în colaborare cu alte instituții la nivel național. După procesul de înregistrare, persoana, funcție de nevoile personale, individuale, poate fi cazată într-unul din cele 6 centre regionale prezentate mai devreme. Dacă persoana nu solicită acest lucru și se poate întreține singură pe teritoriul național, ea este liberă să își aleagă locul de domiciliu atâta timp cât face dovada acestuia printr-un mijloc legal. De exemplu, un contract de chirie sau un contract de comodat. Îi se eliberează un document temporar de identitate, urmând ca în perioada imediat următoare să fie efectuat un interviu preliminar pentru a clarifica anumite date și informații vis-a-vis de sosirea acestei persoane în România. După efectuarea interviului preliminar, persoana respectivă este programată la interviul pe fond. Interviu desfășurat în toate cele 6 centre regionale de către ofițeri de decizie. În urma efectuării interviului avem o perioadă în care ofițerul de decizie trebuie să analizeze cazul, trebuie să analizeze toate motivele expuse de persoana respectivă în timpul interviului. Urmează o documentare amplă cu privire la situația din țara de origine a solicitantului de azil. Sunt verificate anumite declarații ale acestuia în raport cu informații existente în surse deschise și nu numai. Atunci când persoana primește o decizie negativă de respingere a acordării unei forme de protecție, are dreptul de a face o plângere în fața instanțelor judecătorești, are dreptul la cel puțin 2 căi de atac și procedura continuă mai departe în instanță. Pe toată perioada desfășurării procedurii, solicitantul de azil beneficiază de asistență conform legislației în vigoare. Fie cazare, asistență în unul din cele 6 centre regionale, fie, dacă persoana, așa cum am spus, domiciliază în oraș, în afara centrelor, procedura continuă până la emiterea unei decizii de către instanțe definitive și irrevocabile. Dacă decizia este pozitivă, fie dată de instanță, după procedura urmată, după căile de atac, sau fie este pozitivă în momentul elaborării deciziei de către ofițerul nostru, ca să revenim de decizie, persoana obține o formă de protecție, bineînțeles, fie statul de refugiat, fie protecție subsidiară. Media anuală
a cererilor de azil în România a fost de aproximativ 1500 de cereri de azil depuse la nivel național. Doar în anul 2012, când am mai avut o criză în regiune, în nordul Africii, am avut un număr de peste 2000 de cereri de azil depuse. În anul 2012, persoanele care au pătruns pe teritoriul țării noastre și nu neapărat s-au deplasat în regiune erau în marea lor majoritate migranți economici. Rata de admisibilitate, ce înseamnă de recunoașterea unei forme de protecție, la acel moment era foarte redusă. Era în jur de 10%, 15% maximum. Situația în momentul de față, începând cu 2015, s-a modificat. Avem persoane deplasate din țări de origine ca Siria, Irak, Afganistan, țări în care există conflicte în desfășurare, țări în care anumite grupuri minoritare sunt persecutate, fie de agenți statali, fie de agenți non-statali, iar persoanele se deplasează și pătrund pe teritoriul Uniunii Europene, inclusiv pe teritoriul României. Media cererilor de azil se menține. În cursul anului trecut am avut aproximativ 1800 de cereri de azil. Situația totuși s-a schimbat din punct de vedere al acordării unei forme de protecție. Pentru că, așa cum am zis, majoritatea persoanelor care au depus o formă de azil sunt din țări de origine precum Siria, Irak, Afganistan, și ținând cont de faptul că se califică pentru, majoritatea dintre ei se califică pentru acordarea unei forme de protecție, bineînțeles, au primit această formă de protecție. Inspectoratul General pentru Imigrări, ținând cont de situația operativă existentă în momentul de față, cu sprijinul fondurilor europene, din punct de vedere practic, a încercat să schimbe ceva în domeniu și să facă față noilor cerințe, noilor nevoi apărute, datorită faptului că persoanele care obțin o formă de protecție, și nu numai, pentru că avem responsabilități în domeniul integrării și pentru resortisanții țărilor terțe care au o formă de ședere legală pe teritoriul național, aceste grupuri nu mai sunt localizate în momentul de față numai în zona centrelor noastre regionale de cazare, din cele 6 orașe menționate mai devreme, ci avem comunități importante de străini și în alte orașe. Avem în centre universitare, în Cluj, în Iași, avem comunități importante de străini și în Constanța, în Brașov, în Craiova, în Oradea. Și am încercat să regândim întregul sistem și cu sprijinul fondurilor europene, prin intermediul Fondului pentru Azil, Migrație și Integrare, am creat centre regionale de integrare în 11 orașe importante, unde avem comunități de străini, centre regionale de integrare, unde urmărim ca toate activitățile din programul de integrare să se desfășoare, ca să zic eu așa, centralizat. Toate cursurile de limba română, de cursuri de acomodare culturală, activități recreaționale, consilierea și informarea persoanelor din grupul ținte să se desfășoare și să avem posibilitatea de a le desfășura pe întreg teritoriul național. Lucrăm în aceste centre regionale pentru integrare împreună cu societatea civilă, care ne sprijine prin intermediul acestor contracte de grant. Avem pe regiunea București Organizația Internațională pentru Migrație, cu centre regionale de integrare deschise în București și Craiova și punct de lucru în Giurgiu. Avem pe regiunea Galați World Vision, cu un centru regional de integrare în Galați și unul în Constanța și cu un punct de lucru în Brăila. De asemenea, avem pe zona de Rădăuți, a Centrului Regional de la Rădăuți, Fundația ICAR, care are 2 centre regionale de integrare deschise la
Rădăuți și la Iași și un punct de lucru la Vaslui. Avem pe regiunea centrului de la Șomputa Mare, Lado Cluj, cu un centru regional de integrare creat în Cluj și în Baia Mare. Pe zona de vest, Aidrom, România, cu un centru regional de integrare creat la Timișoara și încă unul la Oradea.